Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii noiembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au soarele, ascendentul și luna în pești. Să vedem despre ce este vorba pentru voi dedicat, pentru că luna noiembrie este și ea una foarte intensă. Încep în prima parte cu tranzitele astrologice, urmând ca mai apoi să vedem care este energia cărților de tarot. În primul rând, pe 4 noiembrie, Saturn și-a reluat mersul direct la voi, în casa întâi, în semnul peștilor. Încă din luna martie, Saturn a fost aici în perioada de retrogradare, iar Saturn este lordul karmei. Este arhetipul care ne ajută să ne maturizăm și ne poate aduce un sentiment de izolare, să ne simțim restricționați atunci când acțiunile noastre nu au un fundament foarte solid, o structură, o fundație solidă. Pentru că peștii înseamnă în esență la o vibrație înaltă nelimitat, divinitatea, câmpul unificat de energie, iubirea necondiționată. Însă mai înseamnă și imaginație, visare, iluzie și confuzie. Aici se regăsește și guvernatorul peștilor în casa voastră întâi, Neptun. Saturn în această perioadă v-a antrenat, în perioada de retrogradare mai exact, să aveți mai multă încredere în voi și să începeți să vă cunoașteți sau să identificați vocea interioară. Casa întâi vorbește despre eul meu autentic, despre existența mea aici pe pământ, viața însăși. Iar în acest context, Saturn spune, ai toate uneltele la îndemână să ai o viață împlinită. Este necesar să-ți asculți intuiția și să pui lucrurile în practică, să îți organizezi foarte sistematic ideile și lucrurile pe care vrei să le faci. În altă ordine de idei aici, voi ați închis un ciclu karmic, este ca un fel de întoarcere a planetei Saturn în harta natală. Este un ciclu foarte important prin care voi să conștientizați acum care este superputerea voastră și cum să folosiți intuiția într-o lume capitalistă, într-o lume a planului material scăpat de sub control. Se elimina așadar în această perioadă restricțiile, mai ales dacă voi ați învățat să vă ascultați vocea interioară. Pe 8 noiembrie, Venus, planeta iubirii, a banilor și a stimei de sine, își începe tranzitul prin semnul balanței în casa voastră a 8-a. Această casă aparține de drept Scorpionului și vorbește despre moarte și renaștere, despre regenerare, transformare, despre frici, mister, subiecte tabu, dar și despre vindecarea acestora, pentru că apasă profund în suflet acolo și vor să iasă la suprafață. Despre banii celuilalt, despre taxe, impozite, asigurări, dar și despre putere, sexualitate și intimitate. Venus fiind planeta iubirii aici, va prinde călcâiele sau voi veți fi foarte magnetici, foarte senzuali, cu o energie foarte puternică și cu o emanație sexuală în ochii celorlalți. Este bine să fiți preveniți. De ce? Pentru că balanța înseamnă relații. Relațiile mele conștiente 1-la-1 cu partenerul meu de viață, cu care am o relație stabilă, cu partenerii mei de afaceri, dacă sunt antreprenor, cu cei mai buni prieteni, dar și cu clienții cu care lucrez. Printr-o conjunctură, așadar, la locul de muncă, ai voștri clienți acum pot fi foarte atrași de voi sau puteți avea noroc și spor la bani, casa banilor celuilalt. Vânzările să vă crească, voi să încasați mai mulți bani sau să trageți acum concluzia foarte bună din parteneriatele voastre, să culegeți roadele la nivel financiar în urma unor contracte foarte bine stabilite. Venus este o energie magnetică care atrage. Pentru alții dintre voi aici, problema se pune din punct de vedere psihologic, unde anume nu te simți în siguranță în relația ta intimă sau ce nu funcționează acolo, pentru că în această lună poți repara. Dacă v-a lipsit din cuplu atracția fizică în această lună, o puteți reaprinde. Aceasta este casa contopirii cu celălalt. Este bine să fiți preveniți pentru că vine cu o încărcătură sexuală la puterea 100 sau cu subiecte de discutat în această zonă, care poate fi pentru unii stânjenitoare. Pe 10 noiembrie, Mercur, planeta intelectului și a comunicării, a drumurilor pe distanțe scurte și a transportului, a comerțului, intră însăgetător în casa voastră a 10-a.
Casa 10 are legătură cu chemarea noastră aici pe pământ, chemarea sufletului, menirea noastră aici pe pământ, carieră, profesie. Numele și renumele meu este scena publică. Săgetătorul este arhetipul unde noi ne transformăm din student în profesor. Are legătură cu drumurile pe distanțe lungi, cu alte civilizații, cu oameni de altă cultură, cu străinătatea, cu legea sau cu a publica, a deveni un autor sau faimă în acest context. Vrea imaginea de ansamblu nu se joacă cu micile detalii. Iar Mercur este guvernatorul gemenilor, cel care are teoria la îndemână, se gândește la tot soiul de lucruri, dar le pune în practică mai greu, pentru că îi scapă din vedere mici detalii. Aici veți fi împinși de energie către a conștientiza ce aveți de făcut în legătură cu profesia și cu cariera voastră. Vă vin idei despre parteneriate noi sau vreți să vă schimbați profesia, să vă extindeți peste granița țării în care vă aflați. Pentru alții dintre voi puteți începe discuții, puteți începe să vă deplasați, să aveți o lună în care aveți delegații sau sunteți chemați la interviuri în afara țării. Pentru alții dintre voi vor fi multe conferințe, multe discuții, mulți clienți, multă agitație, mai ales la nivel mental, să fiți cu băgare de seamă și să vă păstrați echilibrul, să vă odihniți. Pe 13 noiembrie avem parte de evenimentul de lună nouă din Scorpion, din casa voastră a noua. Scorpionul, am spus, este arhetipul puternic al morții și al renașterii. Ceva trebuie să plece pentru ca altceva să se nască, să renască mai profund ca anterior. Casa nouă are legătură cu străinătatea, este casa guvernată de Jupiter, cu oameni care nu sunt de aceeași naționalitate cu mine, cu legea, cu a publica, cu distanțe lungi, cu master, cu doctorate, cu studii înalte. O lună nouă spune noi angajamente, intenții noi, un drum nou și o cale bună de urmat. În acest context vouă vi se deschid aici granițele către tot ceea ce vă doriți voi acum. Puteți urca în ierarhia socială, puteți avansa cultural, puteți avansa la nivel legal într-o acțiune pe care o aveți. Se schimbă o decizie, se schimbă niște acte notariale. Pentru alții dintre voi puteți să începeți o viață nouă în altă țară, să vă luați cetățenia, să aplicați pentru viză, să aplicați pentru rezidență, să vă scoateți pașaportul, tot ceea ce ține de documentele voastre de identitate. Poate însemna că veți cunoaște sau puteți cunoaște pe cineva cu care să intrați într-o nouă relație intimă, să vă cunoașteți acel suflet pereche colosal. Pentru alții dintre voi poate însemna aici să vă schimbați nivelul de valori, să vă activați cel de-al 6-lea simț și să începeți să percepeți lumea dincolo de ceea ce ne este transmis în fiecare zi. Tot în acest moment când se produce luna nouă, Marte și Soarele se vor afla aici în Scorpion într-o conjuncție puternică cu această lună nouă în Scorpion, dar și în opoziție cu Uranus din Taur, care pentru voi se va regăsi în casa a 3-a, în zona studiilor, în zona comunicării, în zona drumurilor pe distanțe scurte, în zona comerțului, a tranzacțiilor comerciale, a diplomelor, a cercetării. Uranus vrea inovație. Pentru ca voi să reușiți în viitor, pentru ca voi să vă puteți muta, aveți nevoie să faceți niște drumuri, spre exemplu, sau este bine să vă duceți să aplicați pentru viză în cazul în care acesta vă este gândul cu dosarul complet, mai poate spune aici. Pentru alții dintre voi vrea o schimbare de loc și dacă v-ați tot gândit să vă schimbați locuința sau să vă schimbați comunitatea sau să vă mutați din locația în care vă aflați, ar putea să vă vină idei să vă mutați peste graniță, să nu fiți surprinși, pentru că Uranus spune surprize, surprize. Pentru alții dintre voi această casă înseamnă și familia extinsă, vecinii, frații, mătușile, unchii, să apară ceva în comunicarea cu aceștia, la nivel de comunicare, de înțelegere, de discuții cu aceștia care să vă surprindă într-o oarecare măsură. Să fiți cu băgare de seamă. Mai apoi, pe 22 noiembrie, Soarele intră în Săgetător, urmat la 2 zile după, pe 24 de Marte, tot aici în casa a 10-a în Săgetător. În această casă a carierei, a chemării sufletului vostru aici, o decizie subită, vă vine o idee, vreți să faceți ceva, pentru că aici se regăsește, așa cum am spus, Mercur. Vreți să faceți ceva care are legătură cu studiile înalte,
cu luarea unui examen, cu obținerea unei diplome, cu ascensiunea în carieră, cu ascensiunea în funcție, cu schimbarea funcției, unii dintre voi cu ascensiunea spirituală poate fi aici, să începeți să lucrați cu energia, fiecare după cum poate percepe. Pentru alții dintre voi este o decizie finală în chestiuni legate de lege sau de acte, de dosare. În cazul în care v-am spus doriți să vă luați viza, mergeți acolo cu dosarul complet. Pentru alții dintre voi pot fi tot soiul de acte. Aici fiind casa carierei, unii dintre voi puteți lua decizia să vă schimbați profesia, să vă folosiți un talent nativ care stă în voi ascuns, iar pentru alții dintre voi poate fi chiar și ideea de retragere, fie pe cont propriu, fie la pensie. Și nu în ultimul rând, pe 27 noiembrie vom avea parte de luna plină din Gemeni, din casa a patra. Casa a patra are legătură cu casa noastră, spațiul în care locuim, spațiul locativ, domiciliul, părinții, tatăl, trecutul, neamul meu. Gemenii sunt arhetipul care vorbesc despre intelect, comunicare, drumuri pe distanțe scurte. Sunt mereu pe drumuri, nu știu unde locuiesc, care este casa mea, care mi este mie locul unde spun eu că am ajuns acasă. Luna plină spune finalitate, am ajuns la o concluzie, încheiem ceva. Sau avem capacitatea de a corecta, de a reveni asupra acțiunilor din ultimele 6 luni. Așadar, tot ce ține de casa voastră vine acum în atenția voastră în această lună pentru că are nevoie de o schimbare. Să reluăm, să rectificăm, să reparăm ceva ce până acum a fost la nivel de teorie, fie discuțiile și vă doriți mai multă liniște în casa voastră, fie ați fost mereu pe drumuri, ați tot călătorit intern în țara în care locuiți, poate ați fost în delegații, poate ați fost solicitați la locul de muncă, poate ați fost detașați în vreun alt oraș, este momentul să reveniți acasă. Toate aceste lucruri vă aduc voi aici liniște. Sau să vedeți ce anume factori perturbatori aveți voi în casa voastră, pentru că gemenii sunt arhetipul agitației, cei care nu se odihnesc niciodată, dar și cei ai teoriei. Dacă vreți să vă cumpărați o casă, în această lună o puteți face, dar foarte pragmatic, foarte practic. S-ar putea unii dintre voi să tot investiți, dar în alte case, cărora le spuneți acasă, sau poate este o casă a părinților, dar care nu vă revine vouă în totalitate ca moștenire. Este doar un exemplu. Eu vă doresc tuturor să aveți o lună minunată și să vedem acum ce ne spun și cărțile Oracol. S-a grăbit un mesaj. Casa a cincea, a iubirii, a copiilor, a copilului interior, a pasiunii, dar și a creativității. Casa a cincea este pentru voi una foarte activă, o aveți în semnul racului, care vorbește despre iubire, despre a mă agăța, a fi codependent pentru unii dintre voi de cineva. Nu suport să stau singur la mine în casă dacă nu sunt cu tine sau dacă tu ești mereu plecat pe drumuri. Asta ne traduce, asta ne spune în această lună pentru voi energia. Pentru alții dintre voi aveți acum potențialul major să întâlniți pe cineva nou, când intre Saturn înapoi în Pești, să se deschidă calea pentru următorii 2 ani, să cunoașteți pe cineva și să vă mutați în casa voastră, într-o nouă casă, în altă țară, indiferent de locație, alături de o nouă iubire. Pentru alții dintre voi aici poate însemna discuții noi. Cunosc pe cineva nou, mă îndrăgostesc sau cineva se îndrăgostește de mine. Aici avem planeta Jupiter care se află în Taur, lângă planeta Uranus din casa voastră a 3-a. Nu mai sunt pe drumuri, în sfârșit știu cărei comunități aparțin sau, atenție că s-ar putea printre vecinii voștri să fie cineva care vă face ochi dulci și voi nu știți acest lucru, să vă îndrăgostiți. Iar pentru alții dintre voi poate însemna că vă împăcați cu ai voștri copii sau se mută acasă cu voi și lucrurile devin dintr-o dată ca înainte, ca în trecut. Mai ales dacă voi sunteți părinții. Dacă voi sunteți copiii, și voi vă puteți muta acasă cu ai voștri părinți în această lună, pentru că este ceva de învățat aici, pentru că aveți nevoie să reglați ceva la nivel legal sau la nivel de conștientizare, de credință, de judecată. Mai departe, Pești noiembrie.
Cu scuzele de rigoare, pentru voi am întârziat, sunt și eu om. Și asta este situația. Uite, asta este un mesaj care vrea să iasă. Numărul 10 și aici cuvintele cheie spun în felul următor. Angajament foarte solid, o uniune foarte profundă, familie. Să manifestăm cea mai profundă dorința noastră, ce avem noi acolo ascuns în noi, o dorință despre care nu am vorbit cu nimeni. Poate căpăta contur, poate deveni realitate în această lună. Sunt cu totul angajat, determinat să fac ceva sau cunosc pe cineva care va fi doar pentru mine, cu totul pentru mine și pentru relația din care noi doi vom face parte. O veche speranță renaște. Asta spune această carte. O revenire, poate a cuiva în viața voastră, poate fi un suflet pereche, să știți. Avem familii de suflete din altă viață, un suflet bătrân alături de care să începeți o nouă relație de iubire acum, chiar dacă în această viață nu l-ați mai cunoscut. Gâștele. O nouă misiune începe cu Saturn în mers direct în Pești. Vă schimbați locul, vedeți? Vă găsiți liniștea. Dacă erați așa cu un picior într-o casă și cu un picior în altă casă, în această lună veți avea senzația de stabilitate. Relocare. Dar ne relocăm toți sau ne așezăm toți în cuibul nostru la casa noastră. Foarte interesant cum se aliniază mesajele pentru voi. Avem luna, cea care guvernează casa a 5-a pentru voi în Rac și vorbește despre spațiul dintre două lumi sau distanța dintre două case, dintre țara în care locuiți și altă țară poate fi. Cunosc pe cineva din viețile mele anterioare, intuiția pe care vă lasă acum la îndemână planeta Saturn, vă dă prilejul să vă accesați intuiția dacă ați reușit să dobândiți această capacitate și în alta preoteasă, ceva care înainte era necunoscut, devine acum vizibil. Cunoașteți pe cineva. Sau o dorință de a voastră devine realitate. Speranța moare ultima. Cam așa este pentru voi luna noiembrie. Și aici avem biserica sau casa a noua. Principiile voastre, dogma, valorile familiei, căsătoria, structura, organizarea pe care vă aduce acum Saturn, sistemul de valori în care credeți, mentalul colectiv, tradiția, dar și programarea subconștientului nostru, vedeți? Vă dați unii dintre voi seama de niște programe vechi pe care le aveți, poate preluate din familie și în sfârșit începeți o viață pe cont propriu. În sfârșit vă accesați o traumă profundă din familie, închideți o karmă în această lună. Să vedem mai departe. Pești noiembrie, relații, plan material și emoțional. În relații, ce frumos! Asul de cupe, 4 de spade, 9 de monede și putere. Pentru toată lumea este o lună în care să vă vindecați rănile, să vă uitați către sufletul vostru, să vă oferiți iubire și să vă îngrijiți de voi și de bunăstarea voastră. Să vă găsiți puterea interioară în voi, să vă ridicați în picioare și să vă treziți la realitate. Cei care sunteți singuri puteți cunoaște pe cineva, vedeți cineva care este organizat, stăpân pe sine, stabil la nivel emoțional, dar și material, care până acum a fost parcă în așteptare. Se trezește cineva la viață pentru că voi îi atrageți magnetic prin Venus în casa a 8-a, în semnul balanței care înseamnă relație. Pentru alții dintre voi poate însemna că persoana la care vă gândiți voi de ceva vreme se trezește, devine accesibilă pentru voi și puteți intra în discuție cu ea, puteți începe să tatonați terenul, să ieșiți la întâlniri, să vă cuceriți reciproc și să intrați într-o relație stabilă. Cei care sunteți căsătoriți, aici s-a întâmplat ceva. Comunicarea voastră a fost una destul de anevoioasă în ultima perioadă sau poate ați avut atenția concentrată foarte mult pe partea materială a vieții voastre. Și în această lună, energia vă spune, atenție că este timpul să vă concentrați pe suflet. Să lăsați ideea de agoniseală, de viață, de strâns bani, de rutină
puțin deoparte și să aveți grijă de voi. În primul rând de voi înși vă și în al doilea rând de relația voastră, pentru că v-ați cam îndepărtat unul de celălalt. Ați dormit poate separați, ați fost pe drumuri, exact cum spunea și partea de intro a acestei filmări. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici unora dintre voi vi se spune este bine să mergi pe drumul tău pentru că o nouă dragoste răsare la orizont pentru tine. Iar pentru alții dintre voi există acea probabilitate, după o lungă așteptare, să vă reconectați cu cineva care poate avea legătură cu altă țară, altă cultură, poate a avut provocări de natură religioasă, contractuală, căsătorie și acum devine totul foarte ușor și disponibil pentru voi. Este o lună bună la nivel energetic. 4 de spade aici mă interesează ce spune. 2 de bâte. Zarurile nu sunt aruncate. Pentru cei care sunteți singuri, este aici o strategie. Este necesară acțiune din partea voastră și foarte mult curaj. Să nu fiți timizi în această lună. Cei care sunteți în relații deja stabile, vedeți, ați fost unul într-o parte, altul în cealaltă parte. Sau ați tot oscilat, ați avut multe planuri. Multe gânduri, multe planuri și toate au rămas în eter. În această lună veți împământa, veți face lucruri concrete, solide. Unii pentru casă, alții pentru voi ca relație, ca suflet, ca parteneri într-o relație de iubire. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, vedeți, sunt două alternative. Unii să vă împăcați, iar ceilalți să găsiți sufletul pereche alături de care să continuați în această viață povestea de iubire. Să vă reconectați cu un suflet pereche. Se repetă 4 de spade. 4 acesta de spade spune că aveți nevoie de odihnă, aveți nevoie să vă calmați puțin mintea, pentru că există acea agitație, mai ales în casa voastră, mai ales la nivel de carieră. Poate ați fost foarte ocupați cu planul material și nu s-a concretizat nimic până acum. Aceasta este o lună pentru liniște, pentru vindecarea sinelui, pentru rănile anterioare, pentru aplanarea conflictelor din relații, dacă sunteți în relații, pentru a vă îndepărta de oamenii de care v-ați despărțit. Dacă v-ați despărțit de foarte mult timp, uite, 4 ani, 6 ani, nu mai avem de ce să așteptăm. Iar pentru cei singuri, să vă treziți, pentru că odată ce vă treziți voi, se trezește și omul potrivit pentru voi. Uite, asul de cupe are 10 de cupe și împreună sunt codul liberului arbitru 11. Această lună în iubire va fi despre voi, pentru voi, dar cu acordul vostru, va fi liberul vostru arbitru, cum se vor desfășura probabilitățile, cum se va desfășura luna. Este o lună foarte bună pentru voi aici, este o lună de echilibru, nici de bine, nici de rău, ci de echilibru. 11 este un cod aici care vorbește despre lumină și întuneric la mijloc. Iar alții dintre voi puteți cunoaște împlinirea. Vă puteți căsători, să știți, unii dintre voi, să fiți ceruți în căsătorie subit, neașteptat. Chiar dacă sunteți împreună de mult timp. Pești, noiembrie. Chestiuni legale, vedeți, casa nouă acolo și ideea de religie. Dacă ați avut provocări în justiție, divorțuri, chestii legate de procese sau acte, cetățenie, vize, pașapoarte, buletin, act de identitate, etc., este o lună în care să finalizați aceste lucruri. Se vor vedea în această zonă concluzii. Iar pentru foarte mulți dintre voi, aici, aceste chestiuni legale, într-o oarecare măsură, v-au împiedicat până acum să fiți voi fericiți. Dar se vor liniști toate lucrurile acestea și veți avea parte de o lună plină de armonie în iubire. La nivel de plan material, avem judecata, asul de bâte, 5 de bâte și împărăteasa. Foarte interesant. Aceasta este Venus în casa 8-a, care spune îmi fac dreptate singur. Acum, la nivel de plan material, când vine vorba de banii celorlalți, când vine vorba de clienți, de parteneri de afaceri, prietenii mei cei mai buni, voi fi foarte organizat, foarte tranșant și voi ști ce am de făcut. Dacă aveți, nu știu, contracte la licitații sau vreți neapărat să încheiați o afacere, o puteți obține, veți atrage voi câștigul, veți avea câștig, spor la bani în această lună. Pentru alții dintre voi, vedeți aici casa a 10-a, vorbește despre ascensiune, despre faimă, despre prestigiu, despre curățarea numelui, curățarea renumelui, curățarea imaginii publice pentru foarte mulți dintre voi. Pentru alții dintre voi,
poate însemna noroc la bani, un câștig neașteptat. Dintr-un concurs. Participați la tombole, pentru că sunt șanse foarte mari de reușită. Asta poate fi o tombolă unde sunt foarte mulți oameni care participă și uite cum câștigați. Sau loterie, concursuri, orice fel de concursuri. 5 de bâte. Împăratul, câștigați, vedeți? Sau vă regăsiți puterea în zona financiară să faceți ce vă doriți. La nivel de carieră, sunteți promovați, puteți fi promovați. Vedeți? 5 de bâte din nou. Și 5 de bâte clarifică împărăteasa. Nu are cine să vă facă concurență în această lună. Nu vă va sta nimic în cale la nivel profesional sau financiar. Veți reuși, indiferent de ce impedimente credeți voi că aveți acum. Temperanța. Va fi o lună calmă, va fi o lună de succes aici. Aveți o apăsare care se vede de aici, o ceartă, o discuție cu cineva, niște apăsări la locul de muncă, o teamă că există conflicte, competiție. Veți reuși. La nivel de plan emoțional, avem regele de monede, 2 de spade, cavalerul de cupe și regina de spade. Foarte interesant. Este o lună în care să știți ce vreți, ce gândiți, cine sunteți și către ce vă îndreptați. Pentru că ați fost într-o perioadă de confuzie, foarte mulți dintre voi ați fost ca și pe un nor pe care ați plutit și nu ați știut ce vreți de la viață. De acum drumurile se deschid pentru voi, veți atinge frecvențe de iubire, veți atinge sau există potențialul cel mai mare, pentru că trebuie să fie intenția voastră și acțiunea voastră, să vă întâlniți sufletul pereche, să se restaureze pacea, liniștea la voi în casă sau să rezolvați niște chestiuni care au legătură cu copiii, să știți aici. Aveți un copil sau poate 2 sau copiii mai mulți, unde au fost lucruri incerte, unde a fost apăsare, unde a fost teamă, frică. O custodie poate fi aici pe care în această lună o aduceți în lumină, respirați ușurați. Pentru alții dintre voi, dacă aveți această confuzie, dacă se divorțați sau nu, energia vă spune să gândiți limpede, că s-ar putea să nu fiți lucizi într-o anume direcție. La nivel medical aici s-ar putea să ignorați niște simptome, mai ales dacă au legătură cu vezica biliară, cu rinichii, cu ficatul poate fi, pentru alții dintre voi pot fi niște analize sau cu limfa. Să aveți imunitatea scăzută și să tușiți sau să aveți o tuse din aceasta iritantă, o rinită, alergică. Atenție! Provocările acestea pot fi. Pentru alții dintre voi este aici o mică dispută de la bani cu partenerii voștri de viață, mai ales pentru cei care sunteți în relații stabile, unde vă reproșează că sunteți poate cheltuitori sau ar fi bine să strângeți un pic punga. Este recomandat. Voi faceți cum simțiți. Faetonul. Este o lună de progres, unde intrați pe o nouă linie temporală, da? Aveți reușite. Karma, judecata din nou ca și aici. Reușiți și într-o instanță, reușiți și în casa nouă, reușiți să vă mutați din țară sau să reveniți acasă. Casa nouă înseamnă străinătate față de locul unde sunteți sau străinătate față de naționalitatea voastră. Deci se aplică și așa și așa. Asul de cupe va fi o lună foarte bună pentru voi. Este o lună de transformare, să știți. Și la nivel de relații vi se reactivează energia sexuală care mută din chakra sacrală către plexul solar. Energia, da, veți căpăta încredere în voi înși vă. Va fi o lună foarte bună. Universul îți ține spatele, Universul te susține. Universul te susține în această lună. Este o energie foarte bună pentru voi. Este o lună foarte bună pentru voi. Toți cei care aveți mici provocări sau mari provocări, indiferent, treziți-vă și începeți să faceți niște lucruri importante aici pentru voi, pentru că sunteți cu mâna pe un cufăr, aveți și cheia într-o mână, cufărul într-o mână, cheia și nu le cuplați. Iar în zona financiară avem micromanagement. Trebuie să fiți mai atenți. Trebuie să fiți mai atenți pentru că dacă sunteți antreprenori, trebuie să începeți să delegați lucruri pentru că aveți angajații frustrați că îi micromanageruiți. Trebuie să vă delegați din sarcini. Sau pentru alții dintre voi, atenție că aici există un conflict pentru că, nu știu, dacă lucrați în ture, în schimburi și vă delegați turele, nu știu, știu cazuri concrete de oameni care fac așa,
S-ar putea să fiți descoperiți. Deci și aceste lucruri pot apărea aici. Sau provocările acestea financiare pot fi că descoperiți, poate că ai voștri copii au făcut niște tranzacții, niște plăți și vă aduc vouă o supărare. Toate se pot rezolva cu vorbă bună și cu multă educație, cu mult simț de răspundere. Talismanele. Uite, tăiați răul de la rădăcină. Tăiați răul de la rădăcină. O discuție care a fost aprinsă se liniștește. Trebuie să vă treziți voi din visare. Să vă amintiți experiența voastră de până acum. Tot ce ați făcut până acum este, de fapt, manualul vostru de utilizare de acum înainte. Semnați un contract, da, să fiți atenți la clauze, pentru că aveți experiență din trecut, un nou contract de muncă sau actele de divorț sau unii dintre voi s-ar putea să vă întoarceți din drum dacă vreți să divorțați, să vă răzgândiți. Fiți foarte atenți în această lună, pentru că Saturn acolo în casa voastră întâi vă deschide o nouă linie de destin și cu asta veți trăi. Uite, alții dintre voi veți ieși în oraș sau ați fost foarte visători. Uite, n-am avut capul pe umăr. A fost confuzie în viața mea, în mintea mea, n-am știut ce vreau. În această lună puteți să vă găsiți structura, mintea limpede. Avem o inițială R, un semn al leului și avem aici casa 5-a, o nouă iubire poate reveni, care să vă facă să vă pierdeți capul. Un cui, o reparație în casă, vedeți? Se repară ceva la nivel de neam, de structură, de ADN, la nivel de sănătate, la nivel de relație cu părinții sau cu ai voștri copii, dacă voi sunteți părinții. Se îmbunătățește relația cu neamul, cu familia extinsă, o călătorie sau străinătatea, lumea, uite, străinătatea, o plecare sau o revenire. De la domiciliu, către un nou domiciliu, către o nouă casă poate fi. Aici avem steaua. Vi se schimbă viața, să știți, multora dintre voi. Dar voi sunteți catalistul schimbării, nu pică din cer. Trezirea, judecata de 2 ori. Aveți un câștig de cauză sau este o revenire, o împăcare cu cineva. O reluare a unei idei de suflet, ceva, o mare victorie. Vedeți? Aici avem semnul ambulanței. O revenire a cuiva care s-ar putea să vă șocheze sau se vindecă o relație cu cineva. Se vindecă o neputință. Vi se deschide un drum. Alții dintre voi, atenție, dacă mergeți cu motorul sau la viteză, nu conduceți. Uite, lucrurile vor merge foarte ușor, dar întreaga lună va fi despre ce faceți voi. Pentru că veți culege roadele intențiilor plantate de voi în această lună. Stabilitate în casă, uite, se ușurează o situație, se clarifică o situație, se înlătură un conflict. Călătorim, Londra, Paris, UK-ul, Franța. Farul. Trebuie să vă măsurați fiecare pas, să vă gândiți fiecare pas, fiecare mișcare. Fiecare mișcare trebuie să vă gândiți în această lună. Uite, un căluț, veți avea libertate de mișcare, veți avea libertatea de alegere în această lună. Aici avem înalta preoteasă și voi știți ce decizie să o luați sau să nu vă grăbiți și să stați bine să cugetați pentru că veți ști. Vine din voi răspunsul, uite. Înalta preoteasă vorbește despre arhetipul pești, Saturn în pești în mers direct, care va aduce victorie și reușită. Inițiala K și un înger. Vei fi ok, aveți protecție divină voi. Peștele, voi. Și uite, iubirea. Pentru voi, iubirea vieții voastre poate fi aici, pentru mulți dintre voi, sau nu vă mai îngrijorați în relațiile voastre de iubire. Și aici avem un W. Ceva foarte bine venit, vine ceva în viața voastră foarte bun în această lună. Este o lună de foarte bun augur. Și aici avem W, R și K. Unora dintre voi vi se spune să nu fiți naivi sau să nu riscați, să vă gândiți foarte, foarte, foarte bine ce începeți
să turnați acolo o bază solidă. Pentru alții dintre voi este rewind, o revenire. O luăm de la început. Iar alții dintre voi aveți nevoie de vitamine, să mâncați alimente crude, neprocesate, legume, fructe. Eu vă mulțumesc tuturor, să aveți o lună minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și cu iertare că v-am făcut să așteptați. Dar asta e viața, uite, am suferit accidente, am avut multe treburi de făcut. Să ne auzim cu bine și data viitoare. Să fiți bine. Pa, pa!